Bună ziua, doamnă comisar, vă mulțumim pentru acest interviu. Ne aflăm, iată, chiar la hotelul Hilton, un hotel cu mare rezonanță în ultima vreme în România. Mulțumesc pentru invitație. Da. Situația fondurilor europene, aș vrea să vă întreb, pentru că România are în acest moment pe politica de coeziune, deci domeniul dumneavoastră, practic, de care vă ocupați la Bruxelles ca și comisar european, România are 6,14% absorpția a fondurilor europene pe politica de coeziune. Deci fără partea de agricultură, de PNDR și așa mai departe. Cum vedeți această absorție, acest nivel de absorție, ca, într-adevăr, ca rambursări de la Comisia Europeană fără avansuri? Da, mulțumesc pentru întrebare. Știți foarte bine că mă preocupă accelerarea implementării proiectelor finanțate cu fonduri europene în toate statele membre. Din păcate, avem întârzieri în toate țările datorită adoptării târzii a legislației în domeniu. Știți foarte bine că pledez pentru faptul de a avea un buget în timpul președinției române înainte de alegerile europarlamentare, tocmai pentru a avea o implementare începând cu 1 ianuarie 2021 și a învățat din lecțiile trecutului. În privința României, într-adevăr, sunt întârzieri. Am avertizat, știți foarte bine, în nenumărate rânduri autoritățile române. Riscul de dezangajare la începutul anului exista doar pe programul operațional regional, deci riscul de a pierde bani. Și am adoptat împreună cu autoritățile române un plan de acțiune, deși au înaintat Comisiei o solicitare de schimbare a programului operațional regional. Am realizat împreună un plan de acțiune pentru a evita sau măcar a minimiza riscurile de pierdere de bani, dar implementarea acestui plan de acțiune, sigur, este 100% în responsabilitatea statului. Noi vom modifica programul operațional regional în sensul solicitat de autoritățile române, în sensul de a crea o axă specială pentru întreprinderile mici și mijlocii. Este domeniul care merge cel mai bine în domeniul competitivității. De asemenea, utilizarea mai mare a instrumentelor financiare. Ni s-a solicitat extinderea ariei de eligibilitate într-o serie de domenii. Și acum să vedem, suntem în septembrie, vom vedea la finalul anului dacă prin aceste măsuri vom reuși să minimizăm pierderile sau chiar să le evităm. De asemenea, acordăm mai multă asistență tehnică atât autorităților naționale cât și autorităților locale pentru a ajuta să realizeze proiecte mature de calitate și a nu se pierde bani. În domeniul transportului, riscurile vor începe în 2019, riscă să înceapă în 2019, pentru că, din fericire și din păcate, din fericire nu se pierd bani pentru că avem proiecte fazate. Deci, practic, acumulăm bani pe ceea ce vechile proiecte. Pe ceea ce ar fi trebuit terminat în perioada 2007-2013, sunt proiecte numai în domeniul de apă și canalizare. În domeniul infrastructurii de transport mai avem în analiză doar metro 6 Gara de Nord Otopeni. Pe timpul mandatului meu, știți bine că am primit doar 4 proiecte majore, Curasada Simeria, proiect de cale ferată, în valoare de peste 1 miliard de euro, care este un proiect mare, este cel mai mare șantier, ca să spun așa, de modernizarea unei căi ferate pe care le avem acum pe harta Uniunii Europene. Am mai aprobat Sebeștuda și Câmpia Turzii-Târgu Mureș. Nu avem alte proiecte depuse la Comisie, așteptăm, după cum știți, Sibiu-Pitești, care este un proiect fanion, iată că suntem la inițiativa celor trei mări, este singura verigă lipsă dintre Rotterdam și Constanța, este singura porțiune unde nu avem autostradă. Aștept de asemenea Pitești-Craiova, podul de la Brăila, așa cum sunt ele în masterplanul de transport. Iași-Târgu Mureș, la fel, este o rută foarte solicitată de cei din Moldova. Oamenii se plâng acolo că nu au legături cu restul țării. Pentru noi, la Comisia Europeană și, în primul rând, pentru mine ca și comisar, cred că îmbunătățirea conectivității între regiuni și conectivității cu Moldova este o prioritate și ea este reflectată în masterplanul pe transport. Noi ne-am oferit să contribuim cu finanțare pentru studiul de fezabilitate. Ne dăm seama că este un proiect foarte greu, care nu poate fi realizat în timpul unui singur exercițiu financiar. Și am putea
finanța studiul de fezabilitate până în anul 2020, urmând ca din viitorul exercițiu financiar să finanțăm construcția efectivă. Nu am primit însă răspuns la această ofertă a noastră, ba din contră am înțeles că într-o ședință de guvern s-a adoptat ideea de a fi realizat pe formula parteneriatului public-privat. Este decizia suverană a fiecărui stat membru cum realizează proiectele, important este să se facă. Noi la Comisie nu suntem confortabili cu această abordare, pentru că specialiștii noștri consideră că această decizie înseamnă de fapt o deprioritizare a acestea. Deci, practic, PPP-urile canibalizează fondurile europene. În loc să absorbim bani de la bani gratis de la Uniunea Europeană, mergem în parteneriate cu diversi privați, să zicem, despre care nu știm deocamdată nimic, nu? Asta înseamnă formula PPP-ului. Din punctul nostru de vedere, odată ce dânșii au decis să nu mai facă cu finanțarea europeană, nu mai au nici datoria de a ne informa, deci nu știu despre ce este vorba. În orice caz, noi mai avem bani pe infrastructură mare care așteaptă să fie cheltuiți și v-am spus să riscăm să pierdem bani din 2019 dacă nu primim proiecte mature. Dacă vom aproba și mergem către o aprobare parțială a metroului 6, de fapt, specialiștii noștri spun că putem aproba cât mai curând posibil de la stația 1 mai la viitoarea stație Tokyo, care este undeva pe lângă Ikea, da, inclusiv achiziționarea materialului rulant, adică a trenurilor. Deci dacă vom aproba acest proiect, acesta sigur consumă în jur de 350 de milioane de euro. Euro, da. Urmând ca partea a doua, de la Ikea până la Otopen, să se discute în continuare cu Comisia. Deci, în acest moment, care este riscul pe post-trans, pe infrastructură mare? Că nu avem risc pentru 2018. Da, pentru 2019, care ar fi? Dacă nu vom avea proiecte, există riscul de a se pierde bani. Da. Miliarde. Depinde și în cât de rapid se vor termina proiectele care sunt fazate. Noi sperăm să se termine cât mai rapid. Da, pentru cei care ne ascultă acum, proiectele fazate sunt acele proiecte rămase neterminate în perioada de programare precedentă și pentru care România risca să dea bani înapoi, nu numai să rămână. Da, deci depinde pentru infrastructura de apă canal, pentru că acestea sunt majoritare. Dacă nu erau terminate la închiderea programului în valoare de 90%, ar fi trebuit, da, toți banii înapoi, ceea ce însemna de fapt falimentarea tuturor agențiilor de apă și canalizare. Și Comisia Europeană, practic dumneavoastră... Am decis să le fazăm, pentru că unele erau la 50%, altele la 70%, niciuna nu era la 90%, deci le-am fazat pentru a nu se pierde nici proiectele, nici banii și se consumă din alocația avută pentru perioada 2014-2020, se consumă 2 miliarde pe aceste proiecte fazate, care ar fi trebuit să fie, de fapt, terminate. Dar a fost, practic, o excepție făcută de Comisia Europeană, pentru că nu este o uzanță să permiți terminarea din următoarea perioadă de programare. De asta vă întreb, dacă și de data aceasta rămânem cu bani necheltuiți și cu proiecte în drum neterminate, nu o să mai avem comisar european român pe zona aceasta de politică regională și ce o să facem? O să dăm bani înapoi sau o să pierdem? Ce o să facem? Vor aplica regulile. Eu am solicitat DigiRegio să facă acest efort suplimentar pentru că, de fapt, și preluarea creditelor BEI și BERD nu este o uzanță, dar nu este ceva ilegal. Reprezintă, sigur, un efort în plus pentru că au trebuit să fie luate toate proiectele analizate din nou și practic am mai salvat câteva miliarde pe aceste proiecte retrospective, adică a fost Autostrada Soarelui sau Centura Timișoarei, proiecte pe care se circulă și care sunt realizate, dar pentru care statul român prelua bani. De asemenea, am preluat salariile pentru lucrătorii care lucrează în domeniul fondurilor europene, astfel încât să putem ajunge la această rată de absorbție de 90%. Nu mai putem, în primul rând, nu mai avem proiecte retrospective,
Cred că trebuie accelerate, sigur, în perioada de programare viitoare, inclusiv prin legislație, încercăm să fim mult mai prietenoși cu beneficiarii, să simplificăm procedurile, să revizuim metodele de control, pentru că aici trebuie găsită, într-adevăr, balanța între controlul banilor europeni și realizarea de proiecte concrete. Beneficiu practic al cetățenilor europeni români. Ceea ce ne propunem este îmbunătățirea vieții oamenilor. Dar totuși, vreau să vă întreb, pentru că la programul regional, la programul de capital uman, sunt grade de absorție fără acele avansuri, deci numai rambursările de la Comisia Europeană, sub 1%. Am ajuns, iată, în 2018, după ani de zile, iarăși din noua perioadă de programare, sub 1%. Cum vi se pare acest lucru? Nu știu, deci... Da, lucrurile, să știți că se schimbă în fiecare zi, pentru că, practic, Comisia este informată din 3 în 3 luni despre stadiul absorției și România, anul acesta, se află printre țările care au crescut rata de contractare. Sigur că plățile nu s-au făcut încă, dar noi sperăm să primim cât mai rapid facturi. Am spus, programul operațional regional va fi modificat, iar pe programul de infrastructură mare, mai mult decât să solicităm proiecte, noi nu le putem face noi la Comisie. Ține de autoritățile române, naționale, de guvern român. Ar fi ca noi, Comisia Europeană, să realizăm toate studiile de fezabilitate pentru toate drumurile din cele 28 de state. Da. Ne putem substitui Comisiei Europene. Deci, din acest punct de vedere, eu sunt cu conștiința împăcată că am făcut tot ce se putea face. Domnul comisar, anul trecut ați avertizat cu privire la o posibilă suspendare de fonduri pentru că nu erau îndeplinite așa numitele condiționalități ex ante. Acele studii, acele analize care trebuiau făcute pe infrastructură, pe cercetare, master planul, da, cum erau atunci, la fel studiile pe inovare, administrație publică, achiziții publice, legislația. Care este situația acum? Mai planează acel risc în acest moment? În domeniul meu, singura condiționalitate ex ante neîndeplinită este cea în domeniul mediului și avem o scrisoare prin care statul român își asumă faptul că nu poate îndeplini la timp această condiționalitate și, din câte știu eu, pe fondul social este vorba de asemenea de capacitate administrativă, unde colega mea, doamna comisar Tyson, am înțeles că este în dialog cu autoritățile române. Păi și ce facem? Adică dacă nu avem acele condiționalități, ne suspendă fondurile sau ce facem? Nu, există o întreagă analiză, noi trimitem scrisori, e un proces mai lung, dar într-adevăr, până la urmă, aceste condiționalități vor trebui îndeplinite, mai ales în domeniul deșeurilor. Știți foarte bine că România se află la Curtea Europeană de Justiție, plătește în fiecare zi penalizări pentru faptul că aproape 90% din deșeurile din România nu sunt făcute corespunzător. Din câte am înțeles, serviciile DigiRigio împreună cu DigiEnvi a realizat tot așa un plan de acțiune împreună cu autoritățile române și sperăm ca acest lucru să fie îndeplinit cât mai curând. Modificarea legii Curții de Conturi, știa, în momentul de față este atacată la Curtea Constituțională, înțeleg că a fost și acolo anumite probleme legate de controlul fondurilor europene. Cum vedeți în momentul de față legea Curții de Conturi? A fost o preocupare și pentru noi și deocamdată nu cred că pot spune ceva până când nu vine decizia Curții de Conturi. Important este ca în fiecare țară să avem un sistem de audit pe care să ne putem baza foarte bine punct la punct. Un sistem independent și transparent de control al modului în care sunt cheltuiți banii europeni. Deci este un subiect asupra pe care îl urmărim cu mare atenție. Domnul comisar, și pe partea politică aș vrea să vă întreb câte ceva. În recentul scandal, să zicem, din Partidul Social Democrat din care faceți parte, primarul Gabriela Firea a relatat o discuție cu dumneavoastră legată de situația din România și de îngrijorările care existau la nivelul Comisiei Europene, la nivelul domnului Juncker. Care sunt mai exact îngrijorările și ce avantaje spunea dânsa că ar putea pierde România comparativ cu Bulgaria sau ar putea câștiga Bulgaria comparativ cu România, dacă ne puteți da câteva detalii în această discuție? În primul rând, îmi pare rău că numele meu a fost implicat în acest război, care nu este al meu, în această dispută.
și în această dezbatere și de aceea dați-mi voie cumva să nu comentez, pentru că nu este dezbaterea mea. Eu sunt convinsă că soluțiile pot veni din interiorul partidului, așa cum au venit întotdeauna și cum au trecut peste tensiuni sau nu, dar în niciun caz... Eu am un dialog atât cu doamna primar general și cu doamna prim-ministru și cu domnul președinte al Camerei Deputaților. Nu aș vrea să spun mai mult. Am înțeles. Dar manifestațiile de la București din 10 august, protestele, reacția jandarmeriei și a Ministerului de Interne, cum ați perceput dumneavoastră de la Bruxelles și cum ați perceput poate felul în care domnul președinte Juncker, domnul prim-vicepreședinte Timmermans și ceilalți comisari au luat cunoștință de așa ceva? Cum au perceput ei din punctul dumneavoastră de vedere? Eu, ca și politician, mereu am susținut dreptul românilor de a protesta. Cred că acest lucru trebuie să fie garantat în orice țară democratică, la fel ca oriunde în Europa, și acest lucru peste tot reprezintă o normalitate într-o democrație. Și cred că partidele trebuie să țină întotdeauna cont de vocea oamenilor, fie că se exprimă la vot, fie că se exprimă prin participare civică sau politică. Despre aceste controverse legate de violențe, este o situație care face obiectul mai multor anchete în curs. Știți foarte bine că Parlamentul European a solicitat o dezbatere pe această temă. Deci până când nu se vor pronunța instituțiile abilitate, dați-mi voie să nu comentez mai mult. Oricum, orice fel de violență, oriunde în lume, trebuie respinsă categoric. Deci, din punctul meu de vedere, cred că legile trebuie să se aplice, instituțiile trebuie apărate, dar, pe de altă parte, și dreptul românilor de a-și afirma liber și pașnic punctele de vedere. Și ultima întrebare, doamnă comisar, mai candidați la alegerile europarlamentare? Pentru că data trecută ați condus lista partidului și, practic, s-au obținut cel mai mare număr de mandate din Jumătate. 32 de locuri și s-au obținut 16. Acum nu știu dacă îmi voi mai candida, mă voi decide anul viitor. Dar de ce vă mai gândiți partidul, poate cine? E adevărat că nici n-am primit vreo ofertă până acum. Deci nu s-a discutat în partid? Nu v-ați fost contactat din... Pe această temă nu. Păi se pregătesc listele pentru alegerile parlamentare. Nu sunt la curent cu ce se întâmplă în legătură cu pregătirea listelor.